Scrisoare de la Moș Crăciun, după Mark Twain. Palatul lui Moș Crăciun din lună. Dimineața de Crăciun. Draga mea Suzy, am descifrat literele tale, întortocheate, deși sunt străini și nu pot înțelege prea bine limba română. Vei descoperi că au fost una sau două dorințe pe care nu le pot îndeplini. Nu am în depozit ceea ce îmi ceri. Diseară să stai liniștită în bibliotecă. Voi coborî pe hornul căminului din hol. Nu pot aduce cadouri mari. Prin căminul din camera copiilor îți dai seama dacă rămâne vreo urmă a cizmelor mele pe podea, să o lași acolo pentru totdeauna ca o amintire a vizitei mele. Oricând te vei uita la ea, urma mea îți va aduce aminte că trebuie să fii o fetiță cu minte. Iubitorul tău, Moș Crăciun.